Bun găsit! Vă invit să urmăriți horoscopul zilei de azi. Înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc pentru că ne urmăriți și vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o deja. Este gratis, iar pe noi ne ajută enorm. Ne deschide mintea spre noi orizonturi de înțelegere, o zi în care ne vom simți nevoiți să luăm măsuri, după care vom deveni conștienți de modul în care acțiunile noastre îi vor putea afecta pe cei apropiați. Vom fi inspirați și vom putea inspira pe alții prin cuvintele noastre. Va exista o deschidere psihică în interacțiunile noastre. Vom experimenta un sentiment de cunoaștere și înțelegere cu explicații sau instrucțiuni minime. Descoperă ce îți rezervă astrele în funcție de zodia în care te-ai născut. Berbec. Nativul berbec va avea o zi dificilă în a găsi aliați pentru proiectele sale. Modificări în relațiile cu cei apropiați vor fi posibile, astfel încât va putea vedea acești oameni dintr-o altă perspectivă. Le va observa acele trăsături ale caracterului cărora nu le-a acordat atenție înainte. Se anunță cineva de la drum, poate vine din altă țară și o să vă petreceți și ziua de azi și poate și pe cea de mâine împreună. O să puteți recupera un timp pierdut și să vizitați niște locuri care vă trezesc amintiri frumoase și o să fie și oameni dragi care o să se bucure să vă revadă. Totuși, va trebui să trateze cu calm aceste descoperiri și să nu se bazeze pe ele nici pe concluzii, dar nici pe iluzii. Va fi important să asculte toate comentariile la adresa sa, inclusiv cele critice. Uneori, oamenii din jurul nativului berbec vor putea vedea ceva ce lui îi va scăpa. Astfel de detalii îi vor fi foarte utile în viitor. Taur. Nativul Taur va avea o zi potrivită pentru toate activitățile care vor necesita creativitate, ingeniozitate și soluții inovatoare. Acum îi va fi mult mai ușor să vină cu ceva nou decât să urmeze o cale familiară, iar acest lucru se va aplica și în cazul celor care de obicei preferă metodele dovedite. Capacitatea sa de a vedea lucrurile într-o lumină nouă va părea foarte atractivă celorlalți. Vă invită cineva la o aniversare, se sărbătorește ceva și o să fie o atmosferă pe gustul vostru. Se poate să dați o raită pe la magazine și online. Să vă luați lucruri utile pentru casă, poate vă pregătiți de un eveniment care o să se întâmple în curând. Îi va fi greu să se înțeleagă cu cei dragi. Nativul Taur va încerca să nu permită apariția vreunui conflict, deși certurile se vor risca mai ușor decât oricând. Cel mai bine va fi să nu îi critique pe cei dragi. Gemeni. Nativul Gemeni va avea o zi excelentă din punct de vedere financiar. Banii vor fi literalmente absorbiți de acesta. Totuși, pentru achiziții, în special pentru cele mari, momentul nu va fi cel mai favorabil. Excepții aici vor face tranzacțiile planificate din timp. Poate vă vedeți cu prietenii să schimbați idei, impresii, să vă faceți planuri ca să petreceți un timp de calitate împreună. Vă puteți găsi ceva distractiv de făcut, poate vă duceți într-un parc de agrement sau pe munte la malul mării să vă delectați cu sporturi de toate feluri. Astfel, se vor deschide perspective extrem de favorabile. Va putea fi vorba despre un nou proiect, o nouă afacere sau o avansare în carieră. Oricum, se va confrunta cu o situație sau cu un eveniment care îi va aduce numeroase satisfacții. Astrele îi recomandă nativului Gemeni să petreacă seara înconjurat de oameni apropiați cu idei similare. Rac. Ziua nativului Rac va fi potrivită pentru a face proiecte pe termen lung. Va avea ocazie de a crea o bază solidă pentru viitoarele sale realizări. Va fi sprijinit de oameni cu care va fi ușor și plăcut să coopereze. Va beneficia de un moment favorabil, astfel încât va trece cu brio un examen sau va avea o idee genială ce îl va putea propulsa într-un post mai bine plătit, din punct de vedere profesional. O revedere emoționantă vine cineva care v-a dus dorul și o să descoperiți bucuria de a sta la povești până târziu. Se poate repara o relație care a mai pierdut din intensitate și o ieșire la cafea ar fi varianta simplă, deloc de neglijat, pentru reabilitare. Astrele îi recomandă nativului Rac să nu plece în călătorii lungi și obositoare. Va fi de dorit să reducă efortul fizic pe cât posibil, pentru a se evita apariția unor afecțiuni ale sănătății. Leu. Ziua nativului Leu va fi bună în mai multe feluri, dar acest lucru se va vedea cel mai bine în domeniul profesional. Va fi capabil să lucreze mult și profitabil, aproape că nu va simți oboseală. Nu va exista nicio problemă pe care nu o va putea rezolva dacă va fi necesar. Se anunță cineva în vizită, dar vă puteți vedea și în oraș, stați la o terasă la cafea și poate începe o idilă. Poate reamenajați interiorul încât să aveți loc și de studiu și de joacă pentru copii, să încapă toată lumea și să fie și aerisit. Poate vă ocupați și de balcon sau curte. În cazul în care activitățile sale vor implica anumite sume de bani, va fi vigilent, meticulos, astfel încât să nu facă nicio greșeală. Cei dragi îl vor înțelege perfect, ghicindu-i și îndeplinindu-i dorințele. De asemenea, nativul Leu va avea ocazia să facă la rândul său ceva plăcut pentru ei. Fecioară.
Pentru nativul Fecioară vor apărea schimbări majore. Poziția sa se va dovedi instabilă. Va fi important să evalueze rapid situația și să ia măsurile necesare. Va putea câștiga sau pierde ceva, totul va depinde de decizia pe care o va lua. Poate vă mai rămân bani și de distracție după ce luați lucrurile obligatorii și asigurați un buget zilnic să fiți la adăpost. O să cheltuiți niște bani că aveți de luat diverse lucruri și o să le faceți și surprize alor voștri. Poate vă duceți și la un eveniment festiv și o să fie iarăși cu cheltuială. Dacă va fi angajat în activități ce vor necesita calcule, va trebui să fie foarte atent, deoarece va fi predispus comiterii unor greșeli, ceea ce va putea duce la pierderi considerabile. Contextul emoțional va fi stabil, astfel încât din perspectiva relațiilor personale, seara va fi benefică pentru nativul Fecioară. Balanță. Va fi o zi deosebit de importantă pentru nativul Balanță, deoarece va urma să efectueze negocieri esențiale pentru viitorul său profesional. Asta va necesita o atitudine serioasă, echilibrată față de tot ceea ce se va întâmpla, acțiuni responsabile, precum și un calm desăvârșit. O să fie cineva insistent care să vă convingă să fiți împreună, că aveți ceva în comun și nu trebuie ratată o astfel de șansă. O să aveți întâlniri cu oameni care v-au propus mai de mult să vă duceți la ei sau să vină ei la voi și să consolidați relațiile. Din fericire, va avea pe cine să se bazeze, oamenii apropiați îl vor sprijini necondiționat. În urma evenimentelor zilei, va fi posibil ca planurile nativului Balanță pentru viitorul îndepărtat să se schimbe. Va putea vedea noi perspective, va înțelege ce direcție va fi mai potrivită pentru el. Scorpion. Nativul Scorpion va avea o zi de bun augur care îi va permite succesul în unele activități. Probabil că nu totul va decurge conform planului, dar va găsi rapid soluția cea mai eficientă. Va înțelege ce va avea de făcut și va utiliza circumstanțele respective în avantajul său. E un eveniment la care o să vreți să ajungeți chiar dacă ești în alt oraș și o să rămâneți și mâine eventual. Poate mai lăsați de la voi și treceți peste o supărare, niște vorbe aruncate la întâmplare ca să rămâneți în termen bun cu o persoană valoroasă. Va putea găsi noi parteneri și sponsori ce se vor alătura proiectelor sale promițătoare. Din punct de vedere romantic, seara va fi plină de promisiuni. Nativul Scorpion își va surprinde plăcut partenerul de viață, demersul său va fi o reușită totală și va aduce un plus de emoție relației. Săgetător. Nativul săgetător nu își va găsi deloc liniștea. Va dori schimbări imediate, iar dacă se vor întâmpla, nu va fi întotdeauna mulțumit. Prin urmare, va avea nevoie să asculte sfaturile celor apropiați și să înțeleagă faptul că nu va fi deloc rău să amâne pentru altă dată cea mai mare parte din treburile programate pentru această zi. E un grup care vă scoate să faceți mișcare, să vă pierdeți în niște peisaje de vis și o să vă priască ieșirea. O să treceți în revistă evenimentele din oraș, să faceți un tur de forță, că vreți să fiți la curent cu ce se întâmplă, cu ce se poartă și o să luați pulsul urbei. Va reveni la ele când se va afla într-o dispoziție mai serioasă și se va putea ocupa de ele în deplinătatea capabilităților sale. Spre seară, nativul săgetător va trebui să-și mărească timpul dedicat somnului. Capricorn. Pentru a atinge scopul, nativul Capricorn va fi gata să facă sacrificii semnificative. Va exista posibilitatea ca acest lucru să nu fie necesar, deoarece va exista un mic truc, iar experiența acumulată recent îl va putea ajuta la găsirea celui mai ușor mod de a-și atinge obiectivul. O să vă lăsați curtați de cineva care vine cu o serie de calități pe care să le luați în considerare, că-s valoroase. O întâlnire cu cineva care vine cu vești amestecate, dar o să vă facă ziua frumoasă, că o să știți să prindeți din zbor o idee, să vă concentrați pe o afacere profitabilă. Va reuși să folosească rațional toate resursele disponibile, precum și să ia deciziile corecte, chiar dacă acestea vor părea îndoielnice pentru ceilalți. Seara îi va prilejui nativului evenimente plăcute în familie și o schimbare pozitivă în relațiile cu rudele, comunicarea devenind foarte plăcută. Vărsător. Nativul vărsător va putea obține un succes remarcabil, dar nu va fi ușor. Cel mai probabil va trebui să se întoarcă la o idee mai veche, lăsată în stand-by din cauza altor priorități din vremea respectivă. Vor exista oameni din anturajul său gata să-l ajute atât cu fapta cât și cu sfatul. E posibil să întâlniți pe cineva care să se muleze perfect pe felul vostru de a fi și să formați un cuplu să vă meargă bine. Poate are o cunoștință vreo mașină de vânzare sau altceva cu care să vă deplasați ca să fiți în siguranță și să nu depindeți de alții. Sau poate duceți voi mașina în service. Astrele îi recomandă să nu critique persoanele apropiate și să nu le ofere sfaturi dacă nu îi se vor cere. Relațiile personale ale nativului vărsător vor fi stabile. Dacă ceva se va schimba în ele, va fi în deplină conformitate cu așteptările sale. Pești.
Ziua va fi foarte reușită pentru nativul pești dacă se va putea concentra asupra activităților reale, lăsând deoparte fanteziile, presupunerile și iluziile. Nu va exista niciun fel de amenințare pentru poziția sa profesională și niciun alt motiv pentru anxietate. Totuși, va tinde să cheltuiască prea mult pentru lucruri deloc necesare. Poate vă călcați pe mândrie și vă cereți înapoi banii pe care i-ați împrumutat cuiva, că a trecut prea mult timp și aveți nevoie de ei. O să vă chivernisiți banii ca să vă ajungă, printre altele și pentru o tratație în familie că aveți de sărbătorit ceva sau pe cineva și o să mai chemați un prieten doi. Anumite achiziții spontane făcute în această zi vor fi regretate cât de curând. Chiar dacă va demonstra stabilitate, viața amoroasă a nativului pești va intra într-o perioadă prea liniștită, ceea ce va însemna că va fi nevoie să o condimenteze pentru a nu deveni rutină. O zi minunată să aveți! Pentru a putea primi horoscopul în fiecare zi, te rugăm să te abonezi la acest canal de YouTube dacă nu ai făcut-o deja. E gratis, iar pe noi ne ajută enorm. Nu uita să ne lași un like sau comentariu. Mulțumim!